Salutare la toată lumea și bun venit pe Minecraft. Eu sunt Chespa și azi vă prezint încă un episod din Let's Play Survival. Bun, am vrut să fie mai... Da, n-am fost. Bun, în episodul de astăzi o să vă prezint tada, noua căsuță. Bine, nu e cine știe ce chestii... Nu sunt, pardon, cine știe ce chestii noi în ea. Aici scăței. Așa, m-am înnebunit și eu. Noua metodă de a ajunge sus, prin piston transporter. Auci. Frumos, nu? M-am chinuit ceva să fac pe piston transporterul ăsta. Aici sus am păstrat frumusețea asta de acoperiș. Și am făcut o livadă de... Livadă. What the fuck? Aș pune niște sticlă pe aici. Looks better. Sticla. Da, am făcut această căscătorie de liane. De iarbă. Și aici noua căsuță, să zicem așa. Stați o secundă. E minunată melodie. Hai la 50. Ok, să vă arăt cum e depozitul pe aici. Deci, în partea asta sunt materiale, lemn, cobblestone, diferite cuburi, dirt, sand, etc. Și continuarea de la lemn, că aici a fost prea mult lemn. Ok, aici am doar astea, redstone, pistoane și ce am făcut pe aici, în restul nu e nimic. Aici este mâncarea, plus iarba. Aici cipică de la mobi, iteme, pardon, iteme random și aici minerale sau cum vreți voi să le numiți, minerale, etc. Mi-am făcut o armură de fier, că e super șmecheră și astăzi vom merge să facem ceva cu obsidianul ăsta, da, facem un portal. Și așa mai nu se coboară. Da. O, da. Nu merge unde trebuie. Ok, aici este începutul de enchantment room. Aici o să pun așa, să zicem că ăsta e enchantment table-ul. Aici o să punem restul de chestii de bookshelf-uri. Și portalul o să-l fac în partea pădurii. N-am făcut nimic până acum în partea pădurii, așa că o să facem de acum. Jos, după cum vedeți, sunt fermele de wheat și sugarcane. Dar am făcut o chestie, două în plus, chiar... ok, perfect. O să fac aici un altar, așa frumos. Chiar... 1, 2, 3, 4... Am mai muncit așa pe lumea asta, nu știu, am venit într-o seară chef de Minecraft și hai, de ce nu să jucăm? 9. Ok? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Da, mă, început cu 2. Da. Dar ce mă enervează pe mine melodia asta? What the fuck? What? The fuck? Când se auzea melodia? What? Scroll you, Minecraft. Ok. Acum nu se mai dai nimic. Rage. Și-a mai merge, ce naiba. Ok. Hai să continuăm noi căsuța asta. Mama zice tot timpul că nu e frumos să fluier în camera. Mai ales în casă. Că atrage moarte. Și nu știu ce. Eu nu o cred. Chiar nu o cred. S-o cred. S-a terminat cobblestone când am zis s-o cred. Așa. Mi-e frică de fantome. Nu vreau fantome. Nu. Stai că am o idee. Păi ce naiba?
Să scap de fantome? E logic, eu sunt o fan... Ai, ce dracu, mă, le înjur de lea, mama, dracu. Ce naiba, mă, se pun fantomele cu mine? Bă-le, pisici. Ce naiba, eu sunt o fantomă, eu... Chespăr, eu și... Ce naiba, mă, fantome. Căcat, fantome. De parcă îmi pasă mie. De fantome. Du-te, bă, de aici. Fantomele există, cică. Există. Da, sigur că da. Da. Există. Sigur. Cum există Harry Potter și magia ochiului de smarald. Există? What the fuck? Da. Tac din gura. Ok, să urcăm înapoi. Trebuie să facem aici the magic roof of justice. 1, 2, 3. Aici o să fie portalul. Să zicem că e așa, așa. What the fuck? What? 3. Nah. It's not snap. Nah, nu arată bine. Nu arată bine. Nu arată bine, nu e... Hai să tăiem noi dintr-o parte. Așa. Și cei care n-ați văzut până acum videourile care le-am postat, bine, e un singur video până acum, pe TGN România, o să vă las în descriere un link cu channelul TGN România. Cred că deja știți, cred că v-ați abonat deja la TGN România, așa că totuși preventiv îl pun ca să-l aveți acolo. Și să știți unde să intrați și să dați subscribe toți, toți care sunt subscriberi aici pe channelul meu, n-aveți decât să dați subscribe și acolo, pentru că și acolo lucrez, și adică și acolo fac videouri și chiar nu strică și un subscribe pentru comunitate și pentru a ajunge mare comunitate, nu? Ok, aici o să facem dublă. Eu vreau să văd totul simetric tot timpul, că așa îmi place simetria, să fie perfectă. Ok, aici să am așa. Melodia asta îmi place. Asta îmi place. E genial. E super genial. Ok. My precious. Ok. A little bit mai încet. Nu, acum chiar că a little bit mai încet. Așa. Frumoasă, nu? Melodia. Și mie îmi place foarte mult. Oh, da. Like a boss. Like a very boss. Trebuie să facem ceva șmecherii pe aici. Îmi place torțele stând așa. Așa. Să nu mai văd, să nu se mai trezească un prost acum să-mi zică că am zis gramatical, am zis gramatical greșit. Știu că se spune ce trebuia să zic? Nu mai contează. Dar știu eu că se spune cum trebuie. Să nu dăm de un zombie creeper pe aici, că mai mă găsesc cu cât un monstru de ăsta în casă. Ok, aici am bubuit un creeper și am uitat să pun de aia. Ok. E bine totul luminat pe aici. Înseamnă că e bine. Da. Hai
să luăm noi niște code, să facem torțe. Beți. Da. De parcă n-aș avea lemn. Prea multele bețe. Mă, da. What the fuck, stai. N-aveam eu bețe pe partea asta? Prost. Little bastard. Uite cât ce-am făcut. Da, le-am pus acolo. Ok. Aici. Ba nu, cabel aici. Nu. Ba da. Mor cabel. Torțe și vreau niște lemn. Da. Bă, da, s-a cocat ăsta. Bun. De fapt ăsta las aici. Să facem așa și de aici să mai luăm o bucată să fie egală și pe partea asta și după aia cu asta aici așa și după aia amestecăm amestecătura asta și să ne puterea 24 și gata. Ce să facem noi cu stone-ul ăsta? Da. Poc. I love this stone. De fapt, gata. M-am pus pe aici. Gata, mi-a crescut glicemie. Păi ce mama dracu. Mi-a crescut glicemia. Gata. Este. Cobblestone, devenire altceva. Devenire stone frumos. Stone brick-uri. Stone brick-uri e genial, după cum vedeți, și se paște și repede. Ok, melodia. Mai trebuie melodie. Da. Poate mă întrebați, dar ce-a pățit Casper, mă, ce e așa turbat? I'm happy, doar atâta că... Na, trebuie să fiu fericit în episoadele mele, nu să fiu o mămâie găgâie. Știți și voi? De acolo n-am pus torțe. Ce să așa prost și am uitat să pun torțe. De ce? Îmi place melodia, e sexy. Dar îmi place alta. Am uitat cum se numește. Dar o să-mi reamintesc eu până la urmă. Ok. Ce vreau să fac? Asta vreau să fac. Nu, încă una. Mai genial. Și puțin lag de naiba. Poc și poc. 8 chesturi din prima. Nu mă întrebați ce fac cu ele, eu le pun pentru că o să vin din Nether cu o grămadă de surprize, ca de obicei. Și arată genial. Ok. Dar cum îl aprindem? Fuck! Trebuie să fac mod de a mă transporta mai repede sus, jos, stânga, dreapta. N-am destul redstone, fier și pistoane și ca să fac un ăla ca acolo. Și m-a enervat tot timpul zgomotul de la asta. Nu știu ce să fac. Mă gândesc eu la modalitate, dar it's too scary. Îmi trebuie flintă. Sper că... Oh, fucking god, I am dangerous. Am destulă. Ok. Tu, intrare aici. Hai să ardem. Obsidian. Mamă, era cât pe aici credeam că mă lovesc de asta. Oh my father god. What the fuck? What the fuck? Ce e așa urât? Texture pack, aoleo. O să revenim imediat după ce dăm update la texture pack, ok? Gata, am dat update la MC Patcher și... ups, mi-a apărut o problemă la antivirus. Revenim imediat. Pare rău că dau așa din una în două. Stați o secundă. Gata, am revenit. Deci nu vă pot spune ce s-a întâmplat. O mare căcat. Deci setasem eu ca portalul să nu se vadă din Optifine și am reinstalat
Optifine-ul de 1 miliard de ori. Dar până la urmă a mers. Și haide în Nether. What the fuck? Și că ultima oară când am intrat în Nether aveam un lag imens. Ok. Sunt la nivel 119. Mamă, unde mi-e portalul? What the fuck? Acum trebuie doar să sap până cobor. Până ajung undeva. De fapt. Știu că e grosime de la Bedrock. Să deschidem și asta să rămână așa deschis. Ok. Cred că o să nebunesc pe aici. E bine, măcar am scăpat de mare problemă de la Optifine și... What the fuck? What the fuck? Am greșit. Ok, așa. Poc, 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 poc. Așa. Cât o să-mi ia până ajung eu jos? Cred că sap până la nivelul suburbiilor. Eu zic mai bine să sap în continuare în jos. Că poate dau de mină de aur. Glumesc. Da, e un mod cu minerale și cu de-astea diamant sau tot felul de chestii, copaci, nu știu ce, pentru un Nether. E destul de interesant modul ăla. Mi se pare că mă da, sincer, am săpat de tâmpit pe aici. Mai ajung eu jos până vreodată. Ok, am ajuns la un nivel 60. What the fuck? Ce Nether e ăsta? What the fuck? Ia să săpăm noi așa. Mai mult așa. Sper să ajung undeva. Să ies naiba de aici. Asta aș vrea. Și mă pun și pe rime. Că și așa nu era viață fără ea. Am o nebunit tralala. Cu rimele. Și la nivelul 70. Mă, dar ce Nether e ăsta? What the fuck? Nu știu, ne trebuie un mod, nu știu, să văd prin X-ray-ul. Stai, e bun X-ray-ul, dar nu că după aia... Nu vreau să folosesc modul X-ray. Că după aia ajung pe repede la diamante și mă tentează să le iau prea repede și... Ok, deci hai să ne întoarcem. What the fuck? Nu e bine să sap direct în jos, cum se spune. Dar ce să fac? Sunt nevoit. Da, uite. Aici trebuia să ajung. Ok. Și acum mai să urcăm înapoi sus. Cred că căutarea ieșirii din Nether o să facem în episodul următor. Până atunci, nu uitați, like, comment, subscribe și sper să ajung mai repede la portal. Și întrebarea zilei este... ultima oară când ați mers în Nether, ce v-a uimit cel mai mult? Lăsați de sub în seria de comentarii și până la viitoare, eu am fost Crespo și vă salut. Ciao!